Ia ce-ți mai la adânc. Că n-a dat de adânc. Haide mă, să mai joacă în apă. O da de ghine. Că-i răcoare. Da, da. Acum să mi-ai puteți să lua? Acum să vă rugați voi de dânsi, nici faci nebună. Nu intrăm noi cu mai așa. Ei, și cu apa asta am rugat. Intrat apă în urechi. S-o-și bău și apă. S-o amețit, parcă știi că... 10 la mine. Pui, dar nu sunt oameni acolo. Boi ca mine. Da. Ești debil. Da, da, da. Da, și-aș mai vrea să mă boloșesc și eu. Mergi tu cu deja. Da, e îmbrăzată la câte acum. Vede. Băi, dar să mă arde, mă tincă. E dete la umbră.